Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Conflictul a început. Suntem în Estera 3 și o să citesc din nou versetul 2. Toți slujitorii împăratului care stăteau la poarta împăratului plecau genunchiul și se închinau înaintea lui Aman, căci așa era porunca împăratului cu privire la el. Dar Mardoheu nu-și pleca genunchiul și nu se închina. Este important să luăm timpul să studiem și să înțelegem ingredientele unei persoane care ajunge la izbândă, la victorie, ajunge să stăpânească chiar și pe dușman. Există anumite ingrediente care sunt importante, care trebuie să fac parte de o astfel de persoană. Și dacă nu avem aceste ingrediente, cu siguranță o să avem anumite probleme când e vorba de a ne ridica, când e vorba de a stăpâni peste dușmanii noștri. Cum putem stăpâni peste dușmanii noștri dacă suntem ușor intimidat? Ușor intimidat. În Apocalipsa, printre cei despre care se spune afară sunt. Hai să mă duc să citesc. Sunt texte care așa trecem pentru că poate ne recunoaștem uneori acolo și atunci ne este mai ușor așa să trecem. Pur și simplu. Deci, imediat vreau să citesc. Vreau să citesc Apocalipsa 21, versetul 7. Cel ce va birui va moșteni aceste lucruri. Eu voi fi Dumnezeul lui și el va fi fiul meu. Dar cât despre fricoși. Și apoi este lista continuă. Dar începe cu asta. Cât despre fricoși. Când suntem ușor intimidați, când suntem fricoși, nu este bine. E chiar periculos. Pentru că din frică și bineînțeles din intimidare și din păcălire, șarpele va face că Biblia zice clar, va face că toți cei mai mari, săraci, bogați, săraci, mici, mari, sclavi, liberi, va face toți să primească semnul fiar. Va juca această notă cu siguranță, frică. Și alte lucruri unde e foarte îndemnatici. De aceea este important, nu putem să... Este un sentiment natural. Este un sentiment uman. Când suntem intimidați, când suntem amenințați, se bagă frică în noi. Dar, Estera îmi spune, toți slujitorii își plecau genunchi. Nu cred că toți îl iubeau neapărat pe Aman. Dar de frică, toți plecau. Dar Mardoheu zice, nu. Și Biblia tot timpul Scriptura în anumite text zice, dar voi. Cu alte cuvinte, ok, ceilalți poate să facă, dar voi.
Și apoi, care este rostul puterea Evangheliei? Dacă înainte eram fricos, rămân fricos. Înainte eram așa, rămân așa. Care e puterea Evangheliei dacă tocmai nu este în acest lucru, în acea putere de a fi transformat de Dumnezeu? Frică. O cunosc prea bine de când sunt mic. Dar Dumnezeu a schimbat multe. Dar mai are de schimbat. Odată m-am dus într-un loc și exact cuvântul de la Dumnezeu care mi-a venit fost asta. De ce ți-e frică să mergi înainte? Și acel om al lui Dumnezeu mi-a spus apoi mai multe lucruri. De fapt, exact cum Samuel, de exemplu, vorba cu Saul, îi spunea tainele inimii. Îți doresc să ai o astfel de experiență, să ai un om care îți spune tainele inimii. Dar unul din lucruri care mi-a zis din partea Domnului, de ce ți-e frică? Să treci înainte. De ce mereu vrei să stai în spate? De ce nu vrei niciodată să înaintezi? Și atunci mi-am dat seama cum, de exemplu, frica facea să nu, cum să spun, înaintezi în lucrul unde Dumnezeu aștepta să înaintezi. De mult, de exemplu, am avut gândul să încep proteinele, dar am amânat. Știi de ce? Frica. Zic, o să reușesc. Cum? În fiecare zi. Nu. Nu e înțelept. Nu e și frică. Știi, dar zicem nu e înțelept, dar de fapt e frică. Nu e vorba că nu e înțelept, e frică. De multe ori spunem tot fel de scuze. Și Dumnezeu se zice, nu, e doar frică. Tot ce spui n-au nicio legătură. E frică doar. Nu? Dacă vrem să ajungem să trăim ce Dumnezeu are pentru noi, trebuie să scapăm de frică. Trebuie să fim oameni neînfricați. Cum a fost prietenul lui Daniel. Pentru că era un lucru să nu se închină atunci. Dar când în mod personal le cheamă regele și zice nu, acum vă închinați. Și ei să-i răspunde direct, să zic asta nu e negociabil. Nu ne vom închina. Poți să ne arunci în foc, poți să faci ce vrei. Nu ne vom închina. Da? Te informăm. Dumnezeu la care ne închinăm noi ne poate scapa din foc. N-au citit asta nicăieri în Biblie. Îmi plac astfel de oameni care poate să spună Dumnezeu nu poate să facă asta. Ai citit asta în Geneza, în Exod? A mai făcut asta? Nu, dar știu că poate. Și nu numai că poate, o să o facă pentru mine. Îmi plac astfel de oameni care poate să spună ce Dumnezeu nu a făcut încă, cred că poate face pentru mine, pentru că mă închin lui. Frică. Unii când îi aud, repede, trebuie asta, trebuie să fim înțelept, trebuie. Și simt picioarele care te zic, da, sigur, trebuie să luăm măsuri. Dar când spui asta și apoi se transmit și frică la oameni, înseamnă că undeva și tu ai frică. Sigur, trebuie luat măsuri, dar trebuie să rămânem echilibrat. Sunt zeci de alte surse cauze pentru care oamenii mor mult mai ridicate decât asta. Pentru celelalte nu tremurăm, pentru asta de ce să tremur? Nu e logic. Bineînțeles că nu e logic, că emoțiile nu sunt logice. Dar când ești bombardat zi și noapte, cu tare, că atâția au murit.
E normal că la un moment dat ai o frică care nu este logică. Lucrurile de care trebuie să te temi, nu te temi și de care nu trebuie te temi. Mă întorc la Marc de Rău. Avem nevoie la un moment dat să fim neînfricați și poate ar trebui unii din noi să recunoaștem înaintea lui Dumnezeu, da, Doamne, frică a fost, este în multe situații un obstacol care, de exemplu, împiedică să mărturisesc despre tine, care, da, unii zic, nu am mărturisit despre Iisus, nu este darul meu, ai mințit, nu există darul de a mărturisi pentru Iisus, toți trebuie să fie martori. Motivul adevărat de multe ori este frică. Deja să nu scoatem scuze care n-au niciun sens. E frică. Nu e că nu e darul meu. Nu. Toți trebuie să mărturisim. Toți. Domnul Iisus a zis, cui este frică de mine și e rușine de mine și de cuvintele mele și eu îmi va fi rușine de el. Pentru că știa că vor fi oamenii, deși cred în el, dar va fi o rușine și o frică. De ce? Din cauza intimidarea celorlalți. Și ce îmi place la Marc de Rău, nu se lasă intimidat. Pentru că va veni imediat. El acum face alegerea corectă, dar o să vedem că o să vină imediat intimidarea din partea celorlalți. Apocalipsul 21, versetul 8. Dar cât despre fricoși. De ce? Pentru că dacă lăsăm frică să ne controleze, nu o să facem voia lui Dumnezeu. În anumite situații. Și ți-am dat, de exemplu, un exemplu foarte clar. Când lași, de exemplu, frica, când lași frica în inima ta, nu vei mărturisi despre Domnul. Pentru că să-ți fie frica de batjocură, să fii respins și alte lucruri de care poți să-ți fie frică. Și atunci nu faci voia lui Dumnezeu și în loc să fim sinceri, să zicem, Doamne, sunt slab, mi-e frică, ajută-mă, construim teologia scuzei. Căutăm versete biblice ca să scuzăm faptul că nu am darul evangelizat. Nu există. Există darul evanghelist ca și om. Dar nu există. Ăsta a primit darul, adică aptitudinea miraculoasă de evangelizare. Nu. Toți trebuie să mărturisim despre Mântuitorul nostru. Apoi că există un om care este numit evanghelist, da, există. Și el va predica la sute de mii, la milioane, la zeci, la nu știu cât, pentru că are ceva special pentru asta, dar nu scutește pe ceilalți să vorbești cu vecinul tău, că chiar un mare evanghelist există oameni la care nu ajunge. La colegul tău, poate, la colega ta, poate, la vecinul, la vecina ta, poate, da? Deci nu avem scuză, zicem, nu facem asta. De multe ori este doar frică. Punct. Și atunci e mai bine să spui, Doamne, da, mi-e frică. Dar scapă-mă de frica asta. E mult mai bine. Pentru că atunci te rogi și apoi vezi cum acest duc de frică începe să se evapore, dacă pot să zic așa. Hai să zic ceva mai corect, care sună mai bine. Influența lui asupra ta trebuie să fie din cât în când mai slab și, da? Deci, avem nevoie. Asta este un ingredient neînfricat. Intimidarea nu funcționează la tine. Asta e extraordinar. E extraordinar. Extraordinar. E ceva. Și asta este un lucru care l-am văzut și la tatăl meu pământesc. Nu se lasă amenințat.
Impostul nunca lui a avut momente unde a fost amenințată. Nu s-a lăsat amenințat. A făcut ce trebuia făcut, chiar dacă erau anumite, își facea dușman. Citim despre Mardeu, vedem cum va fi ridicat, vedem cum va domina. Dar e important să înțelegem ingredientele un astfel de personalitate și un ingredient capital, neînfricat. Nu se lasă intimidat. Și o să vedem, va fi intimidat. Dar azi ne oprim aici. Poate azi unii dintre noi, în rugăciune, recunoaștem, Doamne, dar iartă-ne de multe ori. Frica ne-a împiedicat să înaintăm, să ascultăm cuvântul Tău. Și în loc să găsim tot fel de scuze false, mai bine să recunoaștem că din frică și să ne rugăm, scapă-ne de această frică și umple-ne de o râvnă, de o îndrăzneală care vine la Tine. Chiar și primul ucenic, știți când a fost amenințat să nu mai predice numele Domnului Iisus? De cel rău folosește aceleași metode. Intimidare prin lege. Și când au auzit asta, s-au rugat, au zis, uite, de amenințările, dar acum, da îndrăzneala robilor Tăi, să propovăduiască. Exact ce am fost intimidați să nu facem, da-ne îndrăzneală să facem. Și s-au dus, au predicat cu multă îndrăzneală. Și mulți oameni mântuiți, vindecați, eliberați, da? Pentru că n-au cedat la intimidare. Deci există o soluție pentru frica noastră. În Iisus există o soluție, dar mai întâi trebuie să o recunoaștem cu avem. Dumnezeu să te binecuvinteze.